înghețată cu caise. Vă salut, prietenii mei gurmani, s-au copt caisele la mine în grădină. Uitați ce frumoase sunt. Și o să profit să vă prezint o rețetă de înghețată cu caise. Nu vă mai rețin, haideți să începem rețeta să vedeți ce bunătate scoatem la noi acasă. Aici avem toate ingredientele. Ia uitați ce am eu aici. Caise de la mine din copac, caise naturale, fără să le stropesc cu nimic. Ia uitați ce frumos le-am cules. Aici în dreapta am și cireșul. O să facem ceva și cu cireș, ați văzut prăjitura de cireșe. Am venit acasă cu caisele, le-am scos sâmburii, le-am luat pe cele mai coapte, cele mai zemoase și aici am aproximativ 1 kg de caise fără sâmburi. Bun. 1 litru de lapte, cel mai gras lapte care îl găsiți, lapte praf, 120 de grame de lapte praf și vă spun de ce pun lapte praf. Căutați înghețata de mere coapte Sevi în YouTube. Acolo am explicat tot de ce pun fiecare ingredient. Astăzi o să fac repede să nu vă plictisesc când spuneți că fac videole lungi. 120 de grame, 160 de grame de zahăr alb, 40 de zahăr negru, v-am spus că le combin, 2 gălbenușuri, un anticongelant, v-am explicat în acea rețetă de ce, sau 40 de grame de dextrosă. Dextroza, cred că dextroză este în română, dextroza este un îndulcitor cu o putere mai mică decât zahărul, este important să-l punem, să-l amestecăm cu zahărul pentru anticongelare, astfel nu scoatem un calup de gheață. Cu astea spuse, am udat o cratiță cu puțină apă. Cum? Frișca, imediat. Și uitați-mi să vă spun, 400 de ml de frișcă, o frișcă neîndulcită în cazul meu. Iau laptele și îl pun la foc. Îi adaug frișca lichidă și adăugăm celelalte ingrediente. Zahărul, amestecăm puțin așa. V-am explicat în rețeta de înghețată cu mere coapte de ce pun lapte praf, de ce pun 2-3 tipuri de zahăr. Și ați văzut și la înghețata de vanilie, înghețata de ciocolată, că acolo n-am pus lapte praf și am fiert laptele mai mult. De ce? Bun? Și adaug și anticongelantul, 2 gălbenușuri de ou. Acum le lăsăm la foc până ajunge la o temperatură de 85 de grade aproximativ, până la punctul să înceapă să fiarbă. Nu trebuie să fierbe laptele, doar să ajungă să-l pasteurizăm și atâta tot. Să vedeți ce înghețățică simplă facem și ce gust natural scoatem astăzi. Abonați-vă la Sevi acasă, urmăriți-vă și în Instagram și probați și această înghețățică este minunată. Această vară o să vă prezint mai multe rețete. Cu restul de caise și dacă este nevoie mai culeg din copac, o să prezint o dulceață de caise. Bună! L-am adus până la punctul de fierbere, la 85-90 de grade. Am pasteurizat laptele, cu toate că era pasteurizat, și oul. Bun, acum ce fac? Eu îl schimb de cratiță, cum am spus și la cealaltă rețetă. Astfel se răcește puțin. Și un alt motiv pentru care îl schimb, pentru că aici o să introducem blenderul de mână și nu vreau să stric acest vas. Ce fac? Acum îi adăugăm și un praf de sare. Să echilibrăm aromele și gusturile și nu v-am spus la început că am uitat, pun o lingură așa plină de miere. O lingură plină de miere. Punem aici și așa bag. Așa. Perfect. Îi adaug caisele. Frumos, așa încet. Și acum le trecem prin blenderul de mână. Mi-a făcut creierii ciuperci. Gata. Și acum ce facem, prietenii mei gurmanzi? Trecem la momentul cel mai așteptat. O probăm. Excelentă. Iar îl lovim cu această înghețățică. Acum ce fac? Nu vă mai prezint ca la cealaltă rețetă, atâtea detalii, cum am pus-o la baie mare inversă cu gheață tot, o las să răcească și trecem să o introducem la congelator. Cum am spus eu, n-am mașină de înghețată, când o să găsesc una bună o să îmi și vă arăt cum să o faceți fără mașină de înghețată, cum v-am arătat și în celelalte rețete. Prietenii mei gurmați, dați-mi un like, distribuiți rețeta cu prietenii voștri și probați această rețetică simplă și gustoasă. Acum când s-a răcit, începem să o punem în ingrediente pentru congelator. Perfect. Cum v-am spus în celălalt video, nu trebuie să o umplem prea mult, astfel îngheață mai repede. O acopăr, o introduc la congelator și după câteva ore când începe să înghețe, o scoatem și ce facem? Introducem ingredientul secret, aerul, cum ați văzut în celălalt video. Hai, prietenii mei gurmați, la congelator. Când înghețățica noastră începe să înghețe, cum v-am spus în video anterior, introducem aer și distrugem particule de gheață. Și îl introducem la congelator. Am scos-o de la congelator. Haideți să vedeți. Cum am spus în video anterior,
temperatura optimă pentru înghețat este minus 10, minus 11 grade. Dacă temperaturul vostru îngheață mai mult, congelatorul, pardon, o scoate câteva minute înainte de a o servi. Și să vedeți ce cremozitate, ce bunătate am scos noi aici. Haideți să o punem aici într-o cupă, să o servim. Așa, Sebastiane. Așa. Facem big înghețata. Am spus că din restul de cais o să fac dulceață. N-am făcut dulceață, am făcut un gem frumos. Uite, îl pun așa puțin pe deasupra. Să împlin gustul de caise. Și prietenii mei gurmanzi, cu aceeași linguriță, vă poftesc să probați cu încredere și această înghețățică la voi acasă. Pentru mai multe detalii, vă invit să vedeți înghețata cu mere coapte. Acolo am explicat totul. Haideți să vedem. Incredibil. Și cu gem de caise pe deasupra este o bunătate. Nu mă mai pot opri. Probați-o cu încredere, prietenii mei gurmanzi. Nu uitați unde v-ați aflat să te iubiți. Ne vedem într-un nou video. Uitați-vă la rețeta de mere coapte.